găsit la un nou episod. Da, astăzi sunt jucăm Adopt-Me, da, și am 4 albinuțe, după cum vedeți, și trebuie să le fac vreo neoane. Asta e full greu, deci mai trebuie să fac doar 3, una e pritin, dar astăzi nu o să facem asta. Stai să-mi dau resit să merg în casa mea. Da, suntem și cu Hreus, dar Andreea 4, după cum vedeți, nu este aici un apel cu noi. Deci, pot vorbi. Deci, da. Și Hreus, unde ești? Eu sunt la tine acasă. Da, nici nu te văd. Pe nu mă vezi, pentru că... Da, amândoi ne-am teleportat unul la altul. Da, ia, nu mai sta. Stai pe loc, vreau să-ți dau o invitație. Ok, inventarul meu e cam ăsta. Și să vedem ce dă, să vrei să facem așa o chestie. Să vedem ce... Stai puțin. Dar nu-ți fac și un 3 cu tine. Ce vrei să-ți dau? Un pet, un nou, ceva. Am grijă de el. Nu am nimica. Brăh. Bine, da, vreau să facem chestia asta astăzi. Ne vom teleporta, voi lua totul gifts plus aici. Am mai văzut la mulți youtuberi că ei vedeau ce dă lumea pentru ceva anume. Acum vom face exact același lucru. Dacă dai pe gift și dai plus, o să te teleportezi aici direct. Ok, și o metodă mai ușoară de a pleca, de a te teleporta undeva. Și m-am teleportat la tine. Da, bravo ție. Ok, o să vedem ce dă lumea pentru, o să facem cu rândul, frostfuri mai întâi, sau hai cu cele mai nobe. Să facem cu Lynx-ul, să vedem ce dă lumea pentru Lynx. Da? Hai pentru T-Rex, că nu știu, vreau ceva cu legendară. Ok, facem 3 de aici. Da, nu că am trăit with me. Everyone. Bine, voi scoate ăsta și vă da un... Cine vrea un T-Rex cu raid? Cine vrea? Să vedem, să facem trade. Da. Să vedem. Eu vreau. Să vedem. Știi ce? Uite asta, să vedem ce dai pentru un T-Rex. Un labrador, un ciocolată labrador, un comand pentru care poate e timp. Să vedem, fata de accept, decline. Acum nu dăm 3 normal. Egal, normal cum. Mary, să vedem. Trade. Uite aici. Illumi. De ce? Ce vrei, fată, să dai? Un fosolieg, un Dino. Chițan cu reed, dar eu am chițan cu flash-iri. Deci, asta e bună. Dar... Ce înseamnă petul cu R? Ca poți să-l călărești. Și cu F, că poți să-i dai fly, iar cu N, că este lăucitor, cu M, că e mega neon și că poate să... Poți să dai și mie unda cu care pot să zbor, cu poțiune? Nu am poțiune și... Sunt săracă. Ok, sunt săracă. Sunt săracă, am doar de-astea bune. Sunt săracă, te rog. Ia și tu ouă de acolo. Câți bani ai? I-am 144. 200... Ia du-te și fă treburile petului. Bine, să vedem. Ce dă asta cu Griffin? Trade. Deci nu-mi dai, nu? Da? Nu am ce să-ți dau, scuze. Să vedem. Fata asta ce vrea? Trade. Dar văd că nu vrea. Ce dă fata aia mare care o... Poate mi-au o mașină de aia care tu nu poți să-ți iei și să vedem ce de... Dar eu nu vreau nimic, vreau doar să văd fetele ce vor să facă, ce vor să dea. Deci asta e și experimentul. Un otter, newborn common. Asta e newborn common, cat, grown slot, otter. Asta e rar. Deci mai mult 4 comane și una rar. Deci fata asta e săracă. Mulțumesc, dar nu. Ok. Mary am făcut trade. Fata asta am făcut trade doar. Tu vei aici jos și la brother. Asta e regina. 3 la regina. Sunt o regina. Ia făcut, ce vrea asta? Mai dăm o dată. Cred că nu vrea să facă trei cu noi. Ok. Cred că i-a făcut. Să vedem. Da, asta nu vrea să facă trei. Că probabil nu are, nu știu.
Placinta, bla bla bla, nu știu dacă ea avea, dar nu știu. Deci tu vii la zona aia? La care? Nu, eu mă duc la oameni random și le dau să văd ce vor pentru un dinozaur de ăsta. Mai mult cred că ar fi mers cu, știi tu. 3 de acum. Deci ăsta poate doar cu prietenii. Ok. Să vedem. Dar ăsta, fata asta. Cred că a făcut trade fata asta, că după cum chiar cred. Asta deja face trade. Ce ți-a dat? Dar vezi cum a venit prin apă? La tine? Da, ok. N-am văzut asta. Trade. Deci vreau să văd ce face asta. Oh my god. Vreau să văd asta ce dă. Vreau să văd asta, dacă dă ceva măcar. Dacă dă ceva. Da, știam eu. Știam eu că nu vrea, da. Știam eu. Dar vreau să văd și eu ce are Maria. Trade, Maria. Face deja trade. Cum ar putea să eu să fac trade? Să verific cu altceva. Haide un Kitsan. Mai degrabă. Read, play. Ok. Alex, tu ești asta? Alexim, Da, de asta nu vrea trade. Da, știu că văd. Asta am mai văzut ce dă. Poți să merg cu el? Data trecută când ți-am dat un pet, ai ieșit, ai intrat fără petul meu. De-aia mi-e frică. Nu mai fac așa ceva, ce ai? Ce vrea asta? Ca și 3. Poți să-mi dai și mie un dodo? Nu am ce, n-am dublură. Dar ăsta, pentru asta. O să-mi dai și mie? Asta n-are nimica, după cum văd eu, care e șorice. Amândouă vreau, ia uite. Șoricelul, care e foarte scump, cu robuci. Nu, șoricelul nu e cu robuci, apropo. Da, să vedem ce dă asta. Stai, tu ai chestia asta, legendară? Care? Asta e un ninja cumva, Starball, rară. Ce? Nu te văd. Asta are unicorn de la Golden Unicorn și nu vrea să-mi dea nimica, pe bune? Ce fată ești tu, mă? La trade, îmi spui și mie? Ce fată, mă, ești la trade? Ce fată, mă, ești la trade? Normal că declan. Loren, îmi vrei chița, nu? Dar nu-mi dai Golden Unicorn. Ce? Sau chestii de-ale astea? Îmi spui și mie ce trade e ăsta. Deci îmi explici și mie ce trade e ăsta. Da, ăsta mi-a duc aminte. Cred că nu vrea să facă trade, că face un nume. Poți să-mi dai și mie un pet? Nu am! Du-te și fă bani și o să poți să ții un cracketick. Cât costă Da, poție asta nu vrea. Nu mai poție de găsim fly? oameni, dar o să încerc. Robuși. 3. Dinozaur. Ăsta are și unicorn cu fly. Bă, asta e bogată, dar al meu e cu robuși și ăsta îți pică foarte mai greu decât unicornul. Ăla tot cu robuși. Da, asta e făcut băcată în felul ei. Deci ca să iei poțiunea de fly trebuie să plătești 3 robux. Să vedem ce dă ăștia pentru... Cine dă? Asta. Da, acum cred că vor face ăștia 3 de nu se poate. Voi, ce s-a întâmplat? Uite cum vin trade-urile. Mi-a dat trade-ul. Red 1. Mi-ai furat trade-ul. Ce? Mi-ai furat trade-ul. Ce trade? Cu o persoană și tu ai dat trade înaintea mea. Nu, el mi-a dat trade, apropo. Și... Deci, da. Dar pentru ăsta, fată, că data trecută mi-ai dat decline. Să dă acum ce vrei să dai tu. Sau nu vrea să dea nimic. Crachele, deci de-aia nu i-a dădea așa ceva. Un crachete, bravo ție, fată. Dar eu vreau doar să văd ce ai. Ok, accept. O să stăm aici și să văd că deja vin. Ok, asta e foarte amuzant, vreau să văd ce asta. Fly, Read, Ninja, legendară, Full Grow, Caring Can Fly. Bă, asta îmi place. Da. Dar asta costă 800 de robuși. Da, n-am dat asta, accept și cred că deja și-a dat seama. Se băguiește. Bine, mă sta așa, cine dă 3, cine nu.
Și dacă mi-ar da cineva de ăsta, dar plus ceva, mi-am ăsta cu rid, dar plus ceva, ar fi tare, da. Sincer, nu știu ce ai putea să dai pentru așa, pentru un ăsta. Cam Andreea 4 a reușit să dea Robodoc pentru un ăsta. Cu rid, fără fly. Chiar i-a vrut fly pentru că, da, cu rid n-ai ce să faci. Sigur nu fac De ce nu vorbești? Să dăm 3 la toată lumea, să vedem prin țară ce facem. Era să-mi dea 3 ăla cu câinele cu raid. Acceptat. N-am venit cu bani. Da, mi-e lăguită. Da, ok. Haideți să facem și o poveste? Bine, doar să ne jucăm, ok. Eu vreau să amândouă. Și dacă vrei să-ți dau un nou? Cracket Egg se numește. Da, dar T-Rex cu rid. vreau să zbor cu dar eu nu pot, că n-am Robux. Nu e T-Rex. Băi! Da, mi se vorbește foarte tare. Nu înțelegi că eu vreau să zbor? Tu nu înțelegi că chestii, beturile astea nu se dau așa. Trebuie să dai un pet tot cu fly sau rid. Cuiva care îi place. Sau poți să dai un pet pentru o puțină de fly și o pui pe un pet bun. Dacă dau pe un câine, ce se întâmplă? Dacă nu o să dai niciodată o puțină de fly pentru un câine. Trebuie să dai pentru, nu știu, un legendarul. Dar haide să-ți dau ceva, că ai tot îmi spuneai să-ți dau ceva. Da, dar măcar cu raid, atât. Nu am, decât bune și ți-am spus că astea nu se dau. Ce faci? Da, te să vedem și la Mega Neoană acum cine vrea Mega Neoană. Vrei ca Da, tine? dacă eu accept, ce o să fac cu oul ăsta? O să ai grijă de el până o să-ți dea un animal. Știi că are o șansă că ăsta să spice vreo 2 legendare. Deci să spică de 2 ori? Nu, spică un singur animal și poate să spice o șansă foarte mică, foarte mică în lume, să spice un dragonul la roșu sau unicornul și așa că ai o șansă să spici să ai legendară. Deci de-aia accept, vrei oul, ca și mai să căiți la cap, că vrei? Da. În legătură cu asta, Da. porțiunea de raid nu durează mult, nu? Nu, ci durează la nesfârșit. Poțiunea de fly și poțiunea de rid durează la nesfârșit, așa că nu mă mai să căi la cap. Deci porțiunea de raid costă bani, adică Robux. Da, și de normal ar trebui să dureze la nesfârșit. Pentru că eu am ăștia de câțiva ani. Da, să vă arăt și legendara asta. Are și flash, Mega Neoana asta, care nu e legendară, dar totuși se consideră una foarte bună, deoarece are și flash rid. Și e Mega Neoana, normal. Se consideră legendar. Se consideră, pentru mine se consideră legendară. Uitați-vă și tu, uitați-vă și voi. Cum îi se schimb, e Mega Neoana. Cineva mi-a spus wow la ea. E Mega Neoana în primul rând. Chiar dacă e comoană, dar e foarte frumoasă, eu mă uit la mereu la ea. Mi-a plăcut foarte, îmi place. E Mega Neoana și are și flash rid. Cred că merită, mi-a dat unicornul pentru ea cu flash rid. Dar pentru o Mega Neoană, 16 peturi puse, 16 peturi. Gândiți-vă că fata aia ar trebui să fie pus vreo pe o neoană trebuie să ai, îți bați capul o neoană, trebuie să stai 4 zile să faci o neoană. Gândiți-vă că, pentru că face un de-ăsta, unul deja, unul full grow, că trebuie să fie adult, ca să poți să-l faci, ca să poți să-l pui acolo, cam durează o zi și a făcut 4 de aia mare, 4 dublore din ăștia cu 4 dublore din ăștia. Știi că nu te aude acum, nu te aude, stai puțin să explic aici. 4 din ăștia știți cum se face. 4 păsări de-astea, le crești full, le pui acolo, se face una neoană, care doar va străluci. Dacă mai pui încă vreo 4 așa, se va face chestioara asta. Știți că putem să facem schimb. Apropo, cine face schimb pe ăsta? Nu cred că e bine. Eram pasărea! What? Eram pasărea. Doamne și domnul...
E un bug. Ok, haideți să facem să eclozăm oul ăsta. Ok? Să vedem. Stai să punem noi aici de asta de hodul. Uitați, Robodog.